Bradul acesta a fost cumpărat de la o gospodărie particulară din sectorul Botanica și chiar astăzi îl instalăm. Îl decorăm un pic pentru că este un brad natural și evident că, mă rog, în natură nu există simetrie, poate unul o să le pară că nu e chiar atât de drept, un pic înclinat, dar vă spunem încă o dată, este un brad natural, este și adică normal ca să fie așa. Noi, cei de la spațiile verzi, l-am montat deja. Un pic îl decorăm acolo unde sunt lipsi de creni sau partea de jos. Urmează cei de la Lumtex să instaleze beculețele, iar mâine pe parcursul zilei va fi împodobit cu globulețe și cu jucării de anul nou.